Bună seara și bine v-am găsit! În seara asta este o situație mai specială. Am ieșit să ne uităm împreună la eclipsă. Eclipsa de soare din 12 august 2026. Soarele este chiar în spatele meu. Protejez un pic telefonul, nu se uită direct în soare. Dar am să încerc să filmez eclipsa și să vedem ce iese, să vă arăt și dumneavoastră. Așadar, o seară specială. Bine ați venit în Irlanda! Ia uitați că se vede acum. Se vede destul de bine. Ne apropiem de momentul de maxim. Sunt într-un loc pe faleză și vreau să vă spun că sunt foarte mulți oameni. Au ieșit să se bucure împreună de momentul eclipsei. Unii joacă cărți, alții vorbesc, alții filmează, alții fac poze. E foarte animată zona aici. Mă bucur că am prins eclipsa. Știu că din România nu prea este vizibilă decât foarte puțin și din anumite părți ale țării. Am mai prins-o și pe cea din 1999 din România. Aș putea spune că mă declar mulțumită dacă am văzut 2 eclipse solare într-o viață. Nu știu dacă o mai prind și pe a 3-a. Cam așa. Ne apropiem de maxim. Sunt niște oameni care se miră în spatele meu. După cum v-am zis, foarte mulți oameni pe faleză. Culoarea aceasta mov roșiatică a eclipsei este de la ochelarii de eclipsă. Nu se vede așa pe cer. Am pus practic ochelari de eclipsă în fața camerelor ca să le protejez și pe ele. Cu ochiul liber se vede acoperit discul solar, cu ochiul liber și cu ochelari, bineînțeles. Discul se vede acoperit undeva chiar la 97%, cât se spunea că este vizibil de aici, din zona coastei de est, din Irlanda. Aproape la fel se vede și pe filmare. Credeți-mă, se vede foarte bine. Nivelul la care a ajuns tehnologia în ziua de astăzi este fantastic. Gândiți-vă că eu am doar o cameră de telefon cu care filmez, peste care am pus niște ochelari special de eclipsă, atât. Și deja se vede
foarte bine, aș zice. Bineînțeles, nu am pretenții de vreo calitate extraordinară, dar cât să vă faceți o idee, cred că reușesc să transmit cum se vede eclipsa de aici. Ia uitați! Este o eclipsă parțială, cum am mai zis. De aici discul soarelui se vede acoperit ca undeva la 97%. A rămas din soare, practic, a rămas doar această semilună pe care o putem vedea. Și afară e așa o senzație de înserare foarte ciudată, pentru că este abia ora 7 și ceva și în mod normal la ora asta soarele e aproape destul de sus pe cer, pentru că apune târziu, după ora 9. Așa că e foarte ciudată senzația aceasta de înserare la ora 7 în luna august. Dacă nu mă înșel, cred că începe să descrească. Ia să verific. Da, începe să descrească, practic. Luna se mișcă și discul soarelui se va elibera încet, încet. Nu avem efectul de inel pe care l-am avut în 1999, la eclipsa de atunci. Dar totuși, cum spuneam, foarte interesantă senzația. Începe să se facă lumină din nou. Ce ne face fără lumina soarelui e așa de importantă? Nici nu ne dăm seama. O avem în fiecare zi.
O apreciem abia când începe să lipsească. Haideți că soarele începe să-și revină. Luna se dă la o parte, ușor, ușor. Oamenii au început să plece. Se duce ușor, ușor, cum v-am zis, eclipsa, ne recăpătăm soarele. Ce bine e! Cam așa arată. Ce frumos cineva stă și face plajă aici, dar nu știu la ce face plajă, pentru că nici măcar soare nu mai e. Astăzi vreau să vă zic că a fost o zi extraordinară. Aici a fost foarte cald, undeva la 28-29 de grade. Ceva neobișnuit, vă zic. Deci valul de căldură a ajuns până și în Irlanda. Și e greu să ajungă aici căldura din cauza vânturilor. Dimineața a început cu o zi noroasă și, sincer, m-am temut că nu o să putem vedea eclipsa din cauza norilor. Dar văd că până la urmă s-a putut. Să știți că ceea ce se vede acum pe cameră cam tot așa este și în realitate. Eu mai am o pereche de ochelari cu care verific și în realitate. Mai stăm un pic. Chiar în spatele meu am observat că cineva a fost cu o dronă mai devreme. Sunt curioasă cum s-a văzut eclipsa din dronă. Ușor, ușor revine soarele. Sunt sigură că o să vedeți milioane de poze și filmulețe făcute de oameni profesioniști sau mai puțin profesioniști cu eclipsa.
Incredibil cât de repede se dă luna la o parte, practic. Soarele mai e un pic de tot mușcat de lună. Discul solar o să-și recapete culoarea și forma în curând. Dar da, a fost foarte interesant să vedem cum arată soarele în formă de lună, în plină zi. Cred că auziți din când în când și pescărușii pe aici. Știți ce este interesant? M-am uitat acum cu ochelarii, deci cu ochii mei, cu ochelarii, nu prin cameră. Luna s-a îndepărtat suficient de mult și, practic, partea aceea de lună, care încă mai este în dreptul soarelui, este luminată de soare din exterior și din spatele ei, cum ar veni, dinspre soare, și efectiv se vede că sunt două corpuri cerești. Luna fiind mai mică și soarele atât de mare în spatele ei, se vede ca și cum marginea aceea devine transparentă. Este fabulos, să zic. Sper să se vadă cât de cât și pe cameră. Cu ochiul liber și cu ochelari, bineînțeles, efectiv se văd cele două corpuri cerești. Se vede conturul lunii și în spate se vede conturul soarelui. Ne pregătim de încheiere. A fost o seară fantastică, dacă mă întrebați pe mine. Sunt foarte încântată că am reușit să văd a doua eclipsă și cred că am reușit să și filmez ceva. O să vedeți, dacă acest filmuleț apare pe YouTube, practic calitatea lui se poate considera acceptabilă. Așa că vreau să vă mulțumesc pentru că ați petrecut aceste minute alături de mine și uitându-vă la eclipsa de soare, așa cum s-a văzut ea din Irlanda. O seară frumoasă, să ne revedem cu bine în videoul următor.